Ce-mi folosește viața și tronul și bată-l cucul din rol să-l bată, că greu e de învățat. Și până de seară trebuiește negreșit să-l știu, că apoi dau cinstea pe rușenii. De seară e beneficiul aglăiței și jucam la teatru tragedii în 5 acte. Amorul și eroismul. Eu am rolul cel mai însemnat, rolul de împărat înamorat. Am să fiu încoronat, cu hlamidă îmbrăcat și cu sceptru înarmat, numai de n-aș fi șuierat. Bre, de când învăț versul pe de rost, m-am făcut și poet. În calte de m-ar aduce vreun folos poezia, de m-ar plăti de creditor, de m-ar scăpa de aceste legioane sălbatice ce mă alungă zi și noapte cu socotelele lor încărcate. Eu mă mir de ce Dumnezeu a zidit 3 dihănii în lume: muștele, țânțare și creditorii. Și mă mir încă mai mult de ce oamenii care au aflat chipuri de a se debarasa de muște și de țânțari nu caută un mijloc de a stârpi și creditorii de pe fața pământului. Dacă aș fi un împărat, aș da poruncă să le frigă ochii la toți. Cu toate că și fără asta ei ne încarcă tot cu ochii închiși. Însă, apropo de împărat, ia să-mi încerc rolul pe de seară. Ei, ce-mi folosește viața și tronul și puterea când, vai, în al meu suflet s-a cuibărit durerea? Eu sunt puternic, mare, sunt domn, sunt împărat, popoarele se închină la glasul adorat. Cu un cuvânt din gură pot să răstorn o lume și amar mie tremur, eu tremur la un nume. Dar acel nume gingaș, sfânt, dulce, îngeresc, e al ființei blânde pe care o iubesc. O, tu, necunoscută și mult frumoasă floare, tu ce trăiești departe de razele arzătoare, care încunună fruntea eroilor slăviți, pentru o singură rază din ochii-ți mult iubiți, pentru o zâmbire dulce și o dulce mângâiere, aș da și tron, și sceptru, și viață, și putere. Vino! La ta poruncă eu voi să mă supun, eu voi pe a ta frunte coroana să o pun. Bravo! Bravo! De seară publicul are să te turtească sub coroane de flori. Tu ești Aglăiță. Eu și cu mine, puiule, am venit ca să facem o repetiție împreună. Bine ai făcut, pentru că de seară are să se hotărască soarta noastră dinaintea unui public întreg. De seară o să ploaie coșuri cu flori și bucheturi cu răvașe de amor, pline de mor. Ce zici? Ți-a aruncat vreodată cineva vreo declarație în obraz? Zi mai bine în ochi, că și acum mă doare cel stâng. Știi? Mai de ună zi, când am jucat comedia aceea în 3 acte, la sfârșitul piesei publicul m-a chemat, nu? Dar când am ieșit, deodată, nu știu cine, s-apucă și-mi trântește peste ochi coșcogeamite buchetul de flori, care mai că nu m-a chiorât. Vrea poate să ți-l bage în ochi pentru ca să vezi răvașul și era înăuntru. Da, așa se vede, căci în adevăr, în pomenitul buchet era o declarație de amor plină de foc, un pârjol întreg. Și nu ți-a fript inima? Unde e răvașul? Ba nici măcar nu mi-a pârlit-o, iată-l. Ia, vrei știi și mitologii? Citește-l tu. Păi da, de vreme ce-i bătrân, cum să nu cunoască vechimea? Ascultă-mă ce-mi scrie. Frumoasă Melpomena, de când te-am văzut, mă usuc la focul dragostei pentru mata. Pieptul meu s-a prefăcut într-un jăratic ce mă chinuiește peste măsură. Stai să vezi, capă-mă că mor. Sufletul meu arde mai avant decât focul cel mai mare din sărărie. De vrei să fii pentru mine ca o tulumbă cerească, auzi? Eu sunt gata a face toate jertfele, toate pentru mata, scumpa mea Afrodită. Aici trebuie să fie un pojarnic. Iscălit Tachi Jăvrescu. Tachi Jăvrescu? Îl cunoști? Nu.
Păi, astăzi când am ieșit de la repetiție, un soi de provincial, ca de vreo 50 de ani, s-a apropiat de mine și mi-a pomenit de buchet și de răvași. Tocmai el o fi fost Javrescu. Păi tocmai, dar pe urmă mi-a cerut voie ca să vie să-mi facă o vizită și eu l-am poftit de seară aici. Cum, la mine? Păi da, la tine, i-am spus că șed aici. Cum îți pare? Să-l vezi de seară că vine în vreme ce noi vom fi la teatru. Și în locul meu să găsească... Casa goală. Ba, nu! Iată persoana care l-a primit și care îi va putea spune în toată voia jăradicul ce-i arde inimioara. Iată, bustul de Ipsos. Dar ia-mi spune, așa, îți știi rolul pe de seară? Mai am încă o scenă de repetat, scena în care te omor. Hai să o repetăm împreună. Haide, însă n-am pumnal. Nu știu cu ce să te înjunghi. Ține evantaiul meu. Da. Așa. Și da, coroană împărătească de unde? Pune capela mea. Pare că ești un muțunache. Azi, așa să mă înfățișezi de seară pe scenă. Pune-te în locul tău și te fă că ești nevinovată dacă poți. Păi de ce fel dacă pot? Nu-mi spui că ești isteț să te cred? Crede și nu cerceta. Hai să repetăm. Așa. Ascultă-mă, copilă, un împărat ce ține a lumii soartă în mână acum, tremurând vine să înduplece al tău suflet, să-ți ceară mila ta. Vrei pomană? N-ați un firfiric. Lasă gluma, soro, și să repetăm mai departe. Eu te iubesc, copilă. Nu te înspăimânta de acest cuvânt, vai mie, numai Dumnezeu poate durerea să măsoare și lacrimile toate, ce simte al meu suflet, ce ochii mi-au vărsat de când amorul aprig în sânul mi-a intrat. Dar te iubesc și sufăr. Îndură-te, copilă, ești înger și ca înger tu trebuie să ai milă. Glasul slăvirii tale, mărețe domnitor, în inimă mi-aduce cu tremur și fuior. Ce fuior? Vreau să zic fior. Păi fior? Mi s-a încălcit limba. Așa. Eu sunt o biată fată, o tristă orfelină crescută prea departe de-a tronului lumină. Sceptrul nu se cuvine să încarce mâna mea și pentru a mea frunte coroana e prea grea. Ia seama să nu îmboțești capela. Stai! Tu mă urăști pe mine. Alta nu-mi rămâne decât să caut moartea. Nu te urăsc, stăpâne. Eu îți slăvesc puterea, mă închin în preajma ta, cad în genunchi și tremur. De-ai vrea am asculta, de-ai vrea să curm durerea și inima mă apasă, m-aș face eu supusul și tu împărăteasă. Lumea, întreaga lume, când ei te-aș arăta, uimită la picioare-ți încenunchiat ar sta. Taci însă, o idee în minte acum îmi vine. Ori tu iubești pe altul, ori mă urăști pe mine. Nu te urăsc, stăpâne. Pe altul, dar iubești. Înțeleg acum de ce tu nu primești nici sceptru, nici coroană. Sceptrul ți se pare prea greu și pentru tine coroana mea prea mare. Dar știi, nenorocito, că pot eu cu un cuvânt să fac de viu să intre iubitul-ți în mormânt? Fii milostiv, stăpâne, pentru o biată fată. Pe cine iubești, spune! Nu! Spune! Niciodată! De mi pune pe un cărbune, ibovnicul nu ți-i spune. Mori, dar ticălos! Dă-mi un fotoliu să cad moartă. Așa, tragi așa. Pentru al meu amor, e dulce să-mi dau viața. E dulce ca să mor. Parcă Anghele de acum, zi să-mi tragă clopotele. Am murit. Lasă-mă. Ce-am făcut?
Ce văd? Sânge? Blestem! Ea moartă și eu i-am răpit viața. Oh, de căloasă soartă! Ce furie mult cruntă împinsă brațul meu! Turbez, inima mă arde. Cine? Moarte! Cine? Ah! Moarte vreau! Ajutor! Ce este? Lifta de Zaraf s-a spăriat de mine și a fugit. Parcă l-a umflat năbădaia. Auzi, Iuda! Poate că vrea să-ți ceară parale? Da, păi ce alta? Unde face vizită degeaba vreun Zaraf? Acestuia ei sunt dator vreo 30 de galbeni care au un procent de 500% pe an. Aoleu, și de când să-i plătești vreodată? Cât se poate mai târziu. Cu toate acestea însă vizita lui mă umple de groază, pentru că îmi vestește vizitele tuturor creditorilor mei și am cam mult soro. Slavă Domnului, creditorii sunt ca lăcustele. Când vine unul, vin sute și mii. Păi și de ce îi primești? Dar de unde îi primesc mâncai armoliile să-i mănânce? De câte ori nu m-am închis în casă pentru ca să scap de ei? De câte ori n-am dormit aiurea? De câte ori i-am dat afară? În sfârșit, azi mi-au scris 2 din cei mai colțați că de nu le-o plăti, au să mă închidă. Să te închidă? Ia uite, și tocmai astăzi, înaintea beneficiului meu. Mai bine închide tu pe Dar cum nu i-aș închide? Cum nu i-aș închide dacă aș putea? La ochi ne-aș trimite. Auzi? Știi ce? Mi-a venit în cap o idee minunată. Ce care? Minunată, las pe mine că te scap eu. Bonjour, domnule croitor, bonjour. Ești bine? Oh, très bien, merci, très bien. Madama e sănătoasă? Sănătos, madame. Sănătoasă, dar copilul dumitale ce mai face? Care, Napoleon? Ia poftim un scaun. Ia poftim un scaun, domnule. Așa. Luați loc. Oh, madame, mulțumesc. Așa. Da. Tragi o țigare, domnule? Cigar? Oh, merci, cigar, bon cigar. Ia poftim. Așa. Ce mai novitale spun gazetele franțuzești? Noi batut pe Abdelkader. L-ați bătut, brava, l-ați scarmanat, bine. Oui, bine, schermanat. Da, mă bucur. Socot că de acum s-a stâmpara. Comment? Para? Oui, vrem para. Iată nota. Nota. Oh, prea frumos. Vrei bani? Oui, vrem bani. Da, cât e numărul lor? Comment? Delo? Oui, Delo. Faci calambururi, domnule. Ia poftim de trece în cabinetul list din dreapta, așa, și așteaptă-mă puțin că ți-aduc bani îndată. Et vous, madame, vous? Da, eu sunt vara lui Alecu. Dumneata, un vara frumos ca un primăvară. Vai, ce se potrivește, poftim în cabinet. Poftim. Poftim, așa. Na, calambur, dacă-ți place, franțuzule. Așa, l-am pus platcă pe unul. Așa, am închis ușa. Bine, și uite cheile. Brava, Agnes, ești un înger. Un lucru numai mă cam îngrijorează. Tu ai numai 3 otăi și creditori o mulțime. Păi unde să-i închidem pe toți? Totul e să scăpăm de cei mai vașnici, măcar până mâine dimineață, pentru ca să nu-mi facă vreo șotii înainte beneficiului tău. Păi de aceea trebuie să-i primim pe toți. Păi da, să-i primim, dar e să vezi cum o să curgă unul după altul ca furnișile. Te lasă că le-am gătit noi furnicari buni. Cât ești de nebună, Aglaise, îmi vine să te sărut. Superment, das ist gut. Iată și Herr Schmitzel von Kreiserlich, ciubătarul, care are cinstea de a se îngriji de picioarele mele. Ja, ich am Honor să încalz pe Herr Graf de 2 Jahren acum. Parale, nix. Crede, Herr Schmitzel, crede că
prin aceasta ai câștigat mult în opinia mea. Ce folos alt nu câștigat nimic? Și asta puțin e socoți Herr Kaiserlich? Zervening, foarte, foarte puțin. Ai, șnițele, dragă, te socoteam un șubotar cu ambiție, dar văd că m-am înșalat. Ai obraz de saftism. De saftism, de glanță e tot una. Poftesc, plătești la mine 10 par ai bet. 6 perechi cizma. Bine, să-i plătim mai pe urmă, că n-am să fug, bre. Să fugi cu ștaife la mene, Doamne ferească, cu cizme a mene. Mai neamțule, ia seama cu cine vorbești, că apoi te trimit la berărie. La perărie? La berărie. Am fost acum la perărie. De ce ești cârpit, hă? Ich nicht, papuc, ich nicht carpit. Nici carpit. Bitte, meine Herr, ich sunt maestru cismar imperates grecesc. Superment. Bine, Plătești, ori mă duc la agenție. No, păi are dreptate, domnul Schnitzel. ia. De ce necăjești degeaba? Hai, nu te mânia, domnule Kaiserlich. Nu vezi că Alecu vrea să te supere, nu te mânia. Intră mai bine, poftim, intră mai bine în cabinetul East, din stânga, așa, și mă așteaptă acolo vreun sfert de ceas, că oi veni eu singură să-ți plătesc. So, good. Așa, poftim, domnule Schnitzel, că eu aștept posesorul moșiei ca să-mi aducă câștig. Sehr gut. Așa. Foarte bine. Poftim, așa. L-am pus în calum pe ciubotar. Adăiță, îmi vine să te sărut, să te mai sărut încă o dată. Adăiță, Dumnezeu trebuia să te facă împărat pentru ca să scapi lumea de creditori. Acum sunt sigur că nu s-ar mai opri până mâine. Ba nu, zău, nu prea. Cine bate? Ia, bate, nu știu cine la ușă. Încă o ligioaie bălățată. Spune-i, dragă, că dorm. Sărut mâna la dumneata. Nu faci și voie că doarme boierul și poftești. Poftim la mine plata pe 8 oca tutun. Nu înțelegi că doarme boierul? Așa, bre, păcat al meu. De câte ori vine la mine aici, tot doarme, bre, doarme. Păi, Zaiaf, nu plătește. Asta belea mare la mine. Vine zeu la mine, se cânte. Frunză verde, măr, păr, văleu, păcat al meu. Lasă, că ți-o plăti eu. Ia, știi ce? Treci mai apoi. Dumneata? Da. Plătește dumneata? Da. Bine, sărut mâna. Du-te. Du-te, Agop, du-te, aleargă până te preface în fum și te-ți în ciubeică și oasele în scrum. Bine că am scăpat și de Armean. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Numai cofetarul mai rămâne. Poate să mă fi uitat pe astăzi. Baniți de cum, Arhondamu. Cu toate ca dumneata m-ai uitat de totul pe mine. Nu-ți spunem eu drept aglăiță, creditorii sunt ca lăcustele, dragă. Zi mai bine că datorniții sunt ca la custele, pentru că mănâncă la cofeturi de la Prapadescu și la plata nici nu gândescu. Dar cine ți-a spus că eu n-am de gând să-ți plătesc, bre? De unde știi că eu alta nu visez, alta ambiție n-am decât să mă efectuez de dumneata, domnule? Dar și ce folos? Ce folos e că nu se împlinește visul și ambiția? S-a împlinit, dragă Zahar, Maria Jean, s-a împlinit. Te poftesc cu toate acestea? Să se împlinească acum îndată, că apoi, după cum ți-am scris azi dimineața, voi fi silit să întrebuințez mijloace care... Vai, dar se poate să te mânii dumneata, Chir Zaharache, dumneata care ești omul cel mai dulce din Târgu Ieșului și care trăiești în dulcețe. Haide, dumneavoastră vă este a râde, mie însă nu. Îmi plătește Arhondamu. Ia stai, hai, nu te aprinde, Chir Cofetache, nu te aprinde. Gândește că ești un om care lucrezi înghețate și că nu trebuie să te faci foc una cu alta. Nu merge!
Eu vede că dumneavoastră vreți să mă luați peste picior. Așa? Atunci știu eu ce-mi rămâne de făcut. Mă duc. Ia așteaptă sufletul. Ce? Hai, nu te poți supăra, Noi am șuguit. Alecu vrea să-ți plătească astăzi. Adevărat? Păi, mai ai vreo îndoială? El așteaptă pe moșul său ce are să via cuși. Si crezi că moșul i-a dat ceva? Cum nu? Păi unde s-a întâlnit vreodată moș cu nepot fără ca nepotul să smulgă bani de la moș? Așadar poate să mai aștept. Păi dar așteaptă în odeia aceea din fund pentru ca să nu te vadă moș. Polica, foarte bine, am priceput. Așa, l-am pus în formă. Bravo, și Agleița. pe cofretar, ia uite cheile. Bravo, Agleița, Cheia acum de suntem ușă. scăpați de tot. Acum putem merge la teatru. Păi cât sunt de fericit, Agleița, îmi vine să-l joc de bucurie. Să știi că e bună ideea să jucăm pe la nasurile creditorilor. Hai să le tragem în contra la dans. Ia, hai, pune în fața. Poporaș, plătești la mine 2 galbene Pedroșca. 2 galbene Pedroșca. Băi, Varușca, bine că ai venit să ne duci la teatru. Așteaptă afară. Hai, afară. Deschideți! Antre, dacă puteți! Afară. Au revoir, Abdelkader! Noapte bună, domnule Schnitzel. La mulți ani, Zaharaki! Noapte bună. Noapte bună. Aici, iată-mă-s în lăcașul meu pomenii, a zânii care m-a fermecat atât de mult alaltă seară la teatru, încât mi-am uitat și casă și nevastă și copii și toți. Agleița, de când te-am văzut, toate gândurile mele sunt cu tine, inima-mi bate mereu ca un ciocan și simt că departe de ochișorii tăi viața este pătată cu negru. Aoleu, mă, văd întuneric aici. Parcă zăresc niște lumânări pe masă. Ia să vedem de n-or fi și chibrituri. Ba, sunt, uite, iată-le. Ce fericit sunt eu, Tachi Zăvrescu, eu care, prin deosebite biruință asupra sexului frumos, am dobândit la Hârlău titlul de leu paraleu. Paraleu. Nu mi s-a întâmplat, frate, niciodată să-mi arunc ochii asupra unei dame fără ca să farmec prin căutătura mea. Am auzit că este o dihanie cu ochi de vasilisc și că sunt păsări care amețesc vrăbile la care se uită. Da, și-au afat și gângănile acele pe lângă mine. De pildă, am văzut pe Agleița și mi-a plăcut. A doua zi am întâlnit-o ieșind de la repetiție. I-am aruncat o chire de șele tătărăști, știi? Și ca fără a ști ce făcea, a primit răvașul ce i-am dat. A rugat-o pe urmă să-mi dea voie ca să-i fac o vizită și sărmana copilă m-a primit fără doar și poate ca să vin în astă seară aici. Și iată-mă-s,
Toate acestea din pricina ochilor mei. Zău, îmi vine de acum să port ochelari că prea să primejdios. Mă tem că n-am dat seama pe lumea cealaltă de toate nenorocirile câte am făcut. Dar cine vine? Cine? Tu ești Gheorghe? Cine să fie, domnule? Eu, Gheorghe. Da. Ai adus toate câte ți-am poruncit? Da. Bine. Așează masa. Așez. Îmi închipuiesc mulțumirea și s-a zugrăvi pe chipul la Glăiții când a vedea această masă împodobită cu... Ai adus, mă, zacaricale? Așa și mai ales cu 2 șampanie ai adus, da? Adus și 2 buteli de șampanie. Nu mă îndoiesc că recunoștința o va îndupleca în favorul meu, mai ales că după deosebite nesemnări ce am făcut în viața mea, am descoperit că cu cât amorul e mai mare, cu atât și stomacul e mai lacom. Da, așa e. Bă, ai sfârșit? Sfârșit, domnule, Du-te. sfârșit. Lipsește în ochii mei că avem treabă. Trebuie să recunosc în oglinda, da, ia uite-l. Trebuie să recunosc că sunt berban de frunte. Dar, eu sunt berbant, sunt un berbant galant și un galant amant. Dar cine bate la ușa asta? Cine e acolo? Deschideți! Și dincolo, parcă ne jucăm de puia, gaia. Dar cine bate? Deschideți! Și colo iar? Bă, da, aici parcă e la teatru. Cine e acolo? Deschid, Superman! Deschide, drace, deschide! Dar cine sunteți voi, bre, mă, dracului, casa e asta? Strigăm uși! Bă, știi că și pe-am fi frică? Mai că vine să spăl Putina, că și așa... Ce e asta? Ce? Blastămacule! Ce? O țară! Dar ce vreți? Nu-i el. Nu este el! Bine, nu-s eu! Sunt un infamii! Asta este Tilhaia! Dar și dracu i-a apucat! Stați, nu racniți degeaba! Hai mai bine să ne unim ca să ne răzbunăm! Haideți cu mine la Agia! Să dăm salva! Și pe urmă ne întoarcem aici cu comisarii ca să venim de hat! Ia stai, domnilor! Stai, domnilor! Spuneți-mi și mie! Ce aveți de sunteți așa de tulburați? Ce avem? Păi avem că ne-ai închis. Ne-ai închis în loc să ne plătească datoriile ce are către noi. Dar lasă că îi arătam noi cum se închide datornicii, nu numai creditorii. Mergem, domnilor, mergem! Mai îngăduiți puțin! Stați-i! Da! Cam cât aveți să luați cu toții? Da ce ți pasa, domitale? Poate că vreau să vă plătesc eu. Piha! El arentașest! A, dumneata? Da. Dacă e așa, Honda mu, apoi se schimba treaba. Și de vreme ce dumneata ai bunătatea să ne desipăgobești, ne facem blânzi ca niște oi. Așa e, mai bine oi, că cât ai să iei dumneata? Eu 8 galbeni, uite poftim o socoteală. Lasă. Aici scrie tot. Ia să văd, să luați-o. Na, uite aici, uite, ia banii și gata. 6, 8. Da, 8, da. Poftim, așa, da. Ți-s cam sărate confeturile. Unde am să iau 12 galbini. 12, pe ce? Poftim, nota, vezi? Ce este? Nota. 6 părechi șubote nouă, căputături, uite-ți Wolf, dar nu te înșel, domnule. Nein, meine Herr, Da. 6 parec nouă und 3 caputaturii. Caputat, da, cum, Doamne, iartă-mă să poarte șubote? Măcar, adevăr, modele de astăzi sunt așa de poznași și bărbații au început a pune corsete, nu-i de mirare ca femeile să încalce șubote. Meine Herr. Uite, na, Zwolf,
Iar galben, da, 12, na. Dankeschön. Da, dumneata? 40 galbini. 40 de galbeni. Oui. Vai de mine, vai de mine, vai de mine. Și pentru ce atâția bani? 2 surtuc, 20 galbini. 3 gilet, 6 galbini. 3 pantaloni, 7 galbini. Pantaloni? Oui, un costum de teatru, 7 galbini. Total 40 galbini. Stai că acum să văd, uite, am ajuns la fund. Da. Mie am înțeles acum. Astea straie de teatru. Mă mira și eu, ce dracu, pantaloni? Odată, că n-ar fi prea de mirare judecând după bărbații care poartă fuste în casele lor. 40 de galbini. Am auzit, nu mai 40 de am ajuns la fund de tot. Uite, stai că mama aici în partea asta. Uite aici, na. Da, uite, Doamne, maica, ține. Mersi. Stai că mama aici, da. Ia-ți banii, tacă-ți gura că mi-ai spart mințile, da. Mersi. Aoleu, Agleițo, amorul tău mă sini cam scump. Și pot spune că surtușile tale mă strâng urât la spiete. Plătești și la mine 8 tocatoton. Să fie o daciu la obraz. Tu cine ești, bă, zmolitule, viu? 8 toca? La ce dracu? Un pișleagă nu trage șubuc așa de mult. Să-i dau și lui Milu. Uite aici, ți ajungi. Așa? Să mai... Zex, na, uite, Zex, așa. Zex și... Ia uite, se vede că și Agleița s-a luat după moda de astăzi. Bine zice ăla, cum dracul cheamă, că lumea e plină de fumuri. Salut, monsieur! Salut! Mâna, mă lăsați lefte, toată lumea fumează. Trage fum pe nas pe gât, duceți-vă dracului că m-a lăsat pe drumuri. Mă, știi că m-am spetit plătind, dar în calte acum sunt sigur, da, Glăisa, că am sex apil. Sunt sigur, da, Glăisa. Intră, Melpomene minunată, intră! Tu care ai câștigat în seara asta aplauzele cu sutele și buchetele de flori cu merța, intră! Toate le împărțesc cu tine, împărățele, drag! Da. Aoleu, ce văd? Creditorii au scăpat de la gros. Da, psihimusi v-au așteptat inadinse ca să vă mulțumească. Pentru ce? Pentru ce? Pentru că v-am pus la răcoare? Aber pentru că posesor dumitale plătit la noi ales. Domnule și bătare, cine v-a plătit, bre? Dumnealui. Dumnealui Ce? Dumnealui a plătit datoriile mele? Datoriile dumitale? Domnule, cât sunt de recunoscător, vino să te îmbrățoșez, domnule. Ia pleacă cu șeapa asta. Ia stai, eu am socotit că-s datoriile Agleiții. Ei, ale Agleiții. De mime și sale altuia, apoi dați-mi banii înapoi. Gute Nacht! Ia să și gute Nacht și domnule, ia stai, domnule, să ne înțelegem că doar nu suntem în codrii herții. Ai, nu cumva este Jăvrescu? El e. Ce vrei, domnule Tachi? Să-ți întorci darul. Oh, dar asta nu-i galant. E galant, nu știu. Eu n-am gust să mă fac bancherul tuturor ștrengarilor. Mă miram și eu. Pantaloni, tiutiun. Mă numești ștrengar? Apoi ea spune, cunoști trevașul ăsta? Scrisoarea ta. Ce-i zice dacă făcând adevărat ca un ștrengar, aș trimite răvașul ăsta cu coanii dumitale? M-ai prins la mână, blestămatule. Așa dracu m-a pus să scriu. Cine hotărăște? Să trimit răvașul
Orba! Ia stai. Dar Nu, cum? Ia stai. Nu stau. Dar cum să faci un lucru ca ăsta unei persoane care te-a scăpat de datorii? Cum să Ce faci fel? Ce fel l-am scăpat? Ba nici de cum. Eu socoteam că-s a dumitare, ea nu a domniei sale. Tot una-i. Cum? Păi ne-ai greșit, pentru că ne cununăm mâini împreună. Vă cununați? Da. Vă cunosc și eu ca un prost i-am făcut curtii și m-am calișit plătind. Lasă, coane. Știți că încep a crede că-s neghiub? Cum? Să nu întreb eu a cui sunt datoriile. Păi ce să fac acum? Păi ce să fac acum? Să înghit gălușca cât e fierbinte și să tac. Oare ce are de gând să facă Agleiță? Lasă, nu te îngriji, că ai răvașul lui. Așa mi-e frică. Mademoazelă, de vreme ce vă cununați împreună, Da? apoi te rog să socoți plata datoriilor domniei tale ca darul ce-ți fac pentru beneficiul dumitare. Domnule Tachi, meritezi o coroană. Ce zici o coroană? Două coroane. Ce coroane, bă, ce-am coarne-mi trebuie, mă, coarne. La asta, Coarne mă duc. Da. Dați-mă răvașul și rămâne sănătoși. Uite, poftim răvașul. Poftim și Da, merg sănătos. Dar cu ce te duci acasă, că e glod afară? nu-i găsi eu, bă, puțin îmi pasă. Mă să lasă. ies aici, mă duc. Dar cum să mergi pe jos așa? E droșca noastră, Ivanușca! Băi, Ivanușca! Băi, Ivanușca! Că am venit! Ia du-l pe dumnealui acasă! L-am însărcinat să-ți plătească tot ce ai să iei de la mine! Prea bine! Hai. Mergem cu mânașă! Mergem. Cu plecăciunii! De mi-și mai prinde pe la actriții să mă bateți la talpe. Cu plecăciunii cu alitache! Mergi sănătoase. Mă rog și să mine dai uitării! Ia seama la scări, că-s cam repezi! Mă rog, uite ca pe scări! Sarmanul Conutachi, nu numai că s-a spetit plătind bani, că se mai spetește și pe scări. Dumnezeu să-i dea sănătate și coaste bune. Așa om de preț nu cred că a mai fost și nici că mai fi. Auzi, să mă scape el de creditor fără a mă cunoaște. Ce zice Agleiță de asta? Zic că, deși multe comedii în lume se sfârșesc în tragedii, noi am făcut tocmai dimpotrivă în astă seară. Am început prin tragedie și am sfârșit prin comedie. Așa e. Un lucru nu mai ne lipsește. Ce? O masă, că mor de foame. Vivat! Norocul s-a îngrijit atât de pungile noastre cât și de stomahul nostru. Cum? Uite-te în fundul sălii. Cu adevărat! Coane Tachi, unde ești? Să-ți mai trântesc o coroană pe creștet? Săracul, se vede că tare mă iubea Sarmanul. Te slăvea din tot sufletul și din toată punga, precum se dovedește prin aceste două butelci de șampanie. Șampanie! Tachi, îngerașul meu, ești bun de pus la cabinet. Hai să mâncăm. Dar de unde se începe, mademoiselle Agleiță? De la șampanie, monșu Alexandru. În sănătatea ta, Agleiță. Ba nu. Eh? Ba nu. În sănătatea lui Conutachi, că el a plătit șampanie. El a plătit șampanie, acum să bem pentru căsătoria noastră. Ba încă nu. De ce? Nu, așteaptă. Să bem în sănătatea... Cui? Stai puțin. Să bem în sănătatea doamnelor, domnișoarelor și domnilor care ne ascultă în astă seară. Așa, Agleiță, ideea e minunată, dar ai curaj? N-am băut 2 pahare de șampanie. Să cercăm. Să cercăm. Așa, zi tu. Ba zi tu, că tu ai avut ideea. Așa.
Domnilor Doamnelor, și domnișoarelor, bem amândoi în sănătatea domniilor voastre! Ați ascultat Creditorii de Vasile Alexandrin, adaptarea radiofonică Marga Rădulescu. Distribuția a fost următoarea: Alecu, Dionise Vicu, Aglăița, Virginia Mirea, Jevrescu, Dem Rădulescu, Croitorul, Mihai Fotino, Ciubotarul, Alfred Demetriu, Cofetarul, Șerban Celea, Tutungiu, Radu Panamarenco, Droșcarul, Dumitru Chesa, Gheorghe, Candid Stoica. Asistența tehnică, Iuliana Grumeza și Ioana Teodorescu. Redactor, Mircea Popescu. Regia de studio, Janina Dicu. Regia muzicală, Romeo Chelaru. Regia tehnică, inginer Manuela Popescu. Regia artistică, Dan Puican.